Salutare și bine v-am găsit la un nou video. În acest clip vreau să vă arăt cum puteți face roțile mari la orice mașină vreți voi. Ei bine, aveți nevoie de Game Guardian. Mergem la garaj, deschidem Game Guardian, selectăm jocul nostru și dăm aici în stânga sus la setări și alegem selectare intervale de memorie. Debifăm toate aceste prime căsuțe, dăm jos de tot și le bifăm pe ultimele două, dăm salvare, căutare, căutăm 0,9, o nouă căutare, float. Acum îi dăm edit cu 8, da, îi vom da X, car upgrade, tuning, other și vom cumpăra aceste prime cauciucuri de plus 20%, deci primele le cumpărați. Dăm pe ele și dăm set. Acum dăm înapoi și așa arată mașina. Da. Haideți să-i dăm și cum merge. Așadar, prieteni, cam așa arată. Da, are niște roți gigantice. Bun, prieteni, cam atât cu acest video. Ei bine, dacă v-a plăcut, dați și voi un like la acest video. Dați subscribe la canal dacă nu ați făcut-o. Și pentru Game Guardian, dacă vreți să îl instalați, am aici pe canal tutoriale cum îl puteți instala. Și noi ne auzim data viitoare. Vă salut!